Evident că acest titlu, acest logo, emblemă, cum o numim eu, este provocator, nu? Provoacă puțin tradiții creative, adică ceva altfel, ceva diferit. În ce sens? Adică ce provoacă și de ce e nevoie de această provocare? Impresia mea, convingerea mea de fapt, este că de cele mai multe ori e o confuzie sau sunt folosiți termenii ca echivalenți și o confuzie între ceea ce între conservare și creativitate. Nu? Ori aici miza este exact aceasta de a experimenta. Tradițiile creative, în ceea ce privește statutul materialelor naturale astăzi în arhitectură, din păcate, lemnul, pământul și cărămida au fost expulzate undeva într-o zonă a periferiei, a finisajelor, a decorației, aproape a butaforicului, o zonă în care ele își pierd creativitatea, ele nu lucrează la potențialul lor și nu mai pot genera lucruri noi și valabile pentru omul contemporan. Așa că, cel puțin eu, cred că odată readuse în zona consistentă a arhitecturii, creatoare de structură, de osatură a spațiului, ele încep să redevină interesante și promițătoare pentru mințile noastre și pentru nevoia noastră de locuire. Pe de altă parte, nu putem vorbi de tradiție în afara unui mod de viață. Un mod de viață în comunitate este cel care a creat tradiție, pentru că tradiția nu poate să fie decât vie. Ea e un mod prin care cunoașterea circulă de la om la om și se transmite direct. Există un risc în momentul ăsta de reinterpretare a tradițiilor, dar poate nu în cea mai bună direcție, în cel mai bun mod. Nu sunt nici preluate 100% așa cum au fost ele cumva transmise, sunt prelucrate și anumite elemente care nu au nicio legătură cu tradiția, poate de multe ori sunt vândute ca tradiție. Plecând de la ceea ce am putea să numim tradiție, încercăm să dezvoltăm, să construim ceva mult mai adaptat timpurilor moderne. Deci, eu cred că tradițiile creative trebuie să evolueze. Dar evoluția asta înseamnă mult efort și cumva aici cred că e rolul nostru a tuturor celor implicați în zona asta. Să încercăm să coagulăm efortul ăsta, să vorbim între noi, să comunicăm foarte bine ce facem. Și atunci poate ne vin și alte idei. Deci tot ce se poate face realist vorbind este exact de a experimenta ce poți să faci cu acea rădăcină de care trebuie să ai grijă, adică trebuie să o uzi din când în când, că altfel moare și s-a terminat și asta se cheamă conservare, reabilitare și așa mai departe. Cercetare, bun, toate poveștile, nu? Pentru că în noua meteorologie, să zic așa, adică s-a schimbat puțin tel și clima, între ghilimele să fie spus, ce poți să faci din acea rădăcină, ce frunze adaptate la cum bate vântul la ora actuală. Ora asta se experimentează. Da, și trebuie să rămână un experiment deschis în care învățăm ce? Să facem la altă scală, în alt context, ceea ce s-a făcut totdeauna. Dacă vă imaginați că nunta la români de la Burebista nu s-a schimbat nimic. Costumul popular, vai de mine, n-au schimbat o chestiuță de 2070 de ani. Să fim serioși. Toate astea s-au schimbat, dar uitându-te și spre trecut, pentru ca să poți să supraviețuiești, să trăiești mai bine în prezent. Această chestie se face, s-a făcut dintotdeauna. Nu facem nimic nou decât adaptăm la un context, la un timp de schimbare, la niște gusturi care sunt altfel, le recunoaștem ca legitime și nu mai spunem, nu v-ați pierdut tradițiile. Adică nu mai insultăm pe producătorii de tradiții că noi suntem mai deștepți și ei, uite, ne strică bucuria de a ne uita la tradiții.
și încercăm să depășim acest obstacol în care, revin la metafora copacului, nu? Am păstrat rădăcina, am pus-o un gărduleț așa, dar am tăiat toate frunzele, că le încurcau, nu putem să ne uităm la rădăcină, că erau prea multe frunze. Deci scăpăm de niște opreliști și încercăm să ne purtăm firesc, ceea ce s-a întâmplat dintotdeauna, evident, pe contexte diferite și din ce în ce mai complexe.